Bun venit în lumea poveștilor Twinkle! Astăzi vom descoperi împreună povestea Ursul păcălit de vulpe. Eu vă voi citi puțin din poveste, apoi vă voi arăta pe site cum găsiți această poveste și ce resurse complementare are. Apoi veți descoperi câteva imagini cu resurse complementare acestei povești și cum au fost ele folosite de către copii. Ursul păcălit de vulpe, după Ion Creangă. Era odată o vulpe vicleană, ca toate vulpile. Ea umblase o noapte întreagă după hrană și nu găsise nicăieri. Dimineața ieși la marginea drumului și se culcă sub o tufă, gândindu-se ce să mai facă pentru a găsi ceva de mâncare. Și cum stătea ea așa, cu botul întins pe labele din față, simți miros de pește. Ridicând capul și privind în lungul drumului, zări venind un car tras de boi. Bun, gândi vulpea, uite hrana ce o așteptam. Se ridică de sub tufă și se lungi în mijlocul drumului, prefăcându-se moartă. Când carul se apropie de locul unde se lungise vulpea, țăranul opri boii și se uită cu atenție la ea. Se miră cum de murise vulpea chiar în mijlocul drumului, dar apoi se gândi că poate face din blana ei o haină frumoasă soției lui. Vă voi lăsa să descoperiți voi povestea mai departe, iar acum vom merge pe site să vă arăt unde o găsiți și cum o puteți folosi. După ce v-ați autentificat în contul Twinkle, mergeți în bara de sus, la categoria povești, mergeți cu cursorul pe povestea Ursul păcălit de vulpe și aici veți descoperi toate materialele legate de această poveste. Veți vedea că povestea este în format PowerPoint, trebuie doar să o descărcați și să le citiți copiilor și veți descoperi aici marionete care pot fi folosite pentru jocul de rol, pagini de colorat, planșete pentru modelajul cu plastilină, materiale pentru a dezvolta abilitățile de tăiere și decupare, elemente grafice și așa mai departe. Povestea și toate materialele bazate pe această poveste sunt perfecte pentru preșcolari și pentru școlarii mici. Eu vă voi lăsa în continuare cu câteva imagini ale acestor materiale realizate, materiale la care au lucrat copiii și sper să explorați în continuare. Ne vedem la următoarea poveste.